Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. La noi este zăpadă, dar din păcate ea se topește. Așa că ne bucurăm și noi puțin. Este luna ianuarie și în această perioadă nu prea avem ce face în grădinile noastre, pentru că este perioada de repaus și la fel și noi în această perioadă puțin ne odihnim, dar deja ne pregătim pentru sezonul următor. Astăzi vom vorbi despre anumite culturi care se seamănă în luna ianuarie. Sigur că nu trebuie să ne gândim că toate culturile se pot semăna în această perioadă, dar unele obligatoriu se seamănă acum, în luna ianuarie, din cauza că perioada lor de răsad este foarte lungă sau perioada de germinație este foarte lungă. Și iată că vom vedea astăzi care sunt aceste culturi și care sunt regulile pe care ar trebui să le respectăm atunci când producem răsaduri de aceste culturi și ca aceste răsaduri să fie frumoase, sănătoase și bine dezvoltate. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Și prima plantă cu care vom începe este eustoma. Eustoma poate fi de două tipuri. Primul tip de eustomă este acea eustomă pitică, adică eustoma care crește mică, 20, 30, maxim 40 de centimetri, și eustoma care crește înaltă și de regulă ea se cultivă pentru ca apoi să fie folosită pentru buchete. Și iată că majoritatea soiurilor sau hibrizilor de eustomă care crește înaltă se seamănă în această perioadă, în luna ianuarie, pentru că de regulă perioada lor de răsad este foarte lungă, în jur de 6-7 luni. De aceea, eustoma se seamănă în luna ianuarie. A doua plantă pe care o putem semăna în luna ianuarie este delphinium. Altă plantă decorativă pe care o putem semăna în luna ianuarie este petunia. În mod normal, petunia nu are o perioadă lungă de răsad. Și, de exemplu, dacă dorim să plantăm petunia afară în luna mai, este de ajuns să o semănăm în luna martie. Dar se întâmplă să facem rost de semințe rare, de semințe scumpe și avem doar câteva semințe, să zicem 2, 3, 5 semințe. Și din aceste semințe dorim să producem mai multe plante. Știm foarte bine că petunia se poate înmulți prin butășire. Am două materiale video dedicate acestui subiect, vă las linkurile în descriere ca să vedeți cum puteți proceda în cazul în care aveți o plantă mamă și doriți să produceți mai multe plante din această plantă mamă. Așa că dacă avem doar câteva semințe și dorim să producem mai multe plante de petunie, semănăm petunie în luna ianuarie, așteptăm ca ea să se dezvolte, să crească și apoi din acea plantă mamă sau din câteva plante mamă producem mai multe plante și atunci până la începerea sezonului, atunci când petunia se poate scoate afară, noi deja să producem mai multe plante și să avem mai multe plante produse pregătite pentru transplantare în grădină sau ca să scoatem ghivecele sau jardinierele afară. Altă plantă decorativă pe care o putem semăna în această perioadă este lavanda. Lavanda este o plantă decorativă foarte frumoasă, dar problema este că ea germinează destul de greu. Și ca până la începutul sezonului, atunci când putem transplanta lavandă în grădină, să avem deja plante pregătite, trebuie să o semănăm acum. Dar germinația este destul de lungă la această plantă și necesită stratificare. Ce înseamnă stratificarea semințelor? Stratificarea semințelor înseamnă păstrarea semințelor la temperaturi scăzute și la umiditate crescută. Adică, prin stratificare, ajutăm semințele să treacă prin acele procese prin care ele ar trece în mod normal în natură. Adică, de exemplu, dacă vorbim de lavandă, dacă semințele de lavandă au căzut jos pe pământ și din ele în anul următor vor ieși plante, înseamnă că ele trebuie să stea jos, să stea pe pământ atunci când afară este frig, plouă, ninge și umiditatea este crescută. Aceleași condiții le creăm și noi în mod artificial. Cum se procedează? Luăm semințele de lavandă, le punem pe un șervețel umed sau pe dischete demachiante umede, le punem într-o pungă pe care o trebuie să o sigilăm ca să păstrăm acolo umiditatea permanentă și punem această pungă în frigider, pe acel raft unde de regulă păstrăm legume și fructe.
și ținem aceste semințe în aceste condiții timp de 2 săptămâni. În mod normal, stratificarea semințelor se face de la 2 până la 6 săptămâni. De asemenea, în această perioadă putem semăna căpșuni, muri sau zmeuri. Dacă aveți semințele acestor plante și doriți să le semănați, să vă produceți răsaduri și apoi să le plantați în grădinile dumneavoastră, să știți că luna ianuarie este o lună perfectă pentru începerea însămânțării acestor culturi. Semințele căpșunilor, de asemenea, au nevoie de stratificare. Să nu uităm de acest lucru, pentru că stratificarea ajută ca din semințele căpșunilor să iasă plante cât mai puternice, cât mai sănătoase și, de asemenea, reușită, ca germinația să fie cât mai bună. Dacă vorbim de culturi legumicole, trebuie să știm că țelină de rădăcină se seamănă în luna ianuarie, iar țelină de pețiol sau de frunze se va semăna mai târziu, de exemplu în luna februarie sau martie, depinde de zonă în care locuiți dumneavoastră și depinde de soi pe care îl aveți. Așa că nu uitați, dacă doriți să cultivați țelină de rădăcină, acum în luna ianuarie trebuie să însămânțați această cultură. Dacă tot vorbim de legume, roșiile și ardeii se pot semăna în luna ianuarie doar dacă aveți sere sau solare încălzite. Roșiile se pot semăna din luna decembrie până în a doua decada lunii ianuarie și atunci veți produce răsaduri pentru tomate ciclu 1, pentru ciclu 1 de tomate. Pentru ciclu 1 de tomate se folosesc tomatele cu creștere semi-determinată, adică sunt acele tomate care cresc până la 1,2 metri și aceste roșii formează până la 4-5 etaje fructifere și de regulă în primele 10 zile de la începutul recoltării se recoltează cam 50% din recolta totală. Nu uităm că orice răsaduri am produce, că aceste răsaduri se produc în această perioadă sau în luna martie mai târziu, trebuie să le asigurăm anumite condiții. În primul rând alegem semințe de calitate, apoi dacă vorbim de acele plante, acele semințe care au nevoie de stratificare, să nu uităm să facem această stratificare, pentru că acest lucru va ajuta foarte mult semințele să germineze și să răsară cât mai repede și într-un procent cât mai mare. Apoi, când alegem substratul sau când pregătim substratul, de asemenea trebuie să fim foarte atenți. Substratul trebuie să fie de calitate, trebuie să fie ușor, permeabil și să conțină acele elemente de care vor avea nevoie răsadurile noastre care vor crește în acel substrat. Să nu uităm să udăm corect răsadurile noastre. Orice plantă are nevoie de un regim propriu de udare, dar în general este foarte important, indiferent de plante pe care le cultivăm, indiferent de răsaduri, trebuie să nu exagerăm cu udatul, pentru că atunci când exagerăm cu udatul, riscăm ca plantele noastre să se îmbolnăvească. Atunci când umiditatea este crescută, încep să se dezvolte patogenii și acest lucru cu siguranță nu este bun deloc. Așa că trebuie să avem mare grijă la umiditate, la temperatură. Orice plantă are nevoie de o temperatură anume. Nu putem ține toate răsadurile în aceleași condiții, pentru că unor plante le trebuie temperaturi mai scăzute, altor plante le trebuie temperaturi mai ridicate. De aceea, dacă dorim să cultivăm o plantă pentru prima dată, trebuie în primul rând să ne interesăm exact despre toate condițiile de care are nevoie această plantă, din stadiul de răsad până la recoltare, pentru că toate aceste lucruri trebuie să le știm din timp ca să ne ajute, ca aceste lucruri să ne ajute să luăm decizia în legătură cu cultivarea acestei plante. Avem nevoie de ea sau nu avem nevoie de ea, pentru că nu avem astfel de condiții. Un lucru foarte important este că nu toate semințele se seamănă la aceeași adâncime. De exemplu, roșiile, ardeii și vinetele se pot semăna la o adâncime de 0,8 până la 1 cm. Iar acele semințe care sunt foarte mărunte, au dimensiuni foarte mici, de exemplu, semințe de căpșuni, semințe de eustomă, de țelină și de alte culturi, ele se seamănă la suprafața substratului, ele nu se adâncesc deloc. După ce le-am împrăștiat pe suprafața substratului, trebuie doar un pic să le acoperim cu un strat foarte, foarte fin de nisip sau de turbă și atât. Iar la unele, de exemplu la
petunie, aceste semințe nici măcar nu se acoperă. Ele doar se pun la suprafața substratului și se lasă acolo. Ele vor răsări la lumină. Este foarte important, pentru că dacă le vom adânci, riscăm ca din aceste semințe să nu iasă nimic. Dragi prieteni, acesta a fost episodul de azi. Dacă dumneavoastră semănați și alte culturi pentru răsaduri, puteți să scrieți în comentarii ca noi să ne completăm listuțele. Ca de obicei, vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!